Instanțele de judecată din România au mai parcurs un pas în ceea ce privește acordarea dreptului de cumpărare a 8% din acțiuni pentru angajații Petrom la momentul privatizării. Au trecut aproape 2 decenii de când statul încasează dividende în numele foștilor angajați, iar aceștia mor pe capete încercând să-și dobândească drepturile în instanță. Recent, grupul OMV Petrom a declarat pentru anul 2022 un profit net de 10,3 miliarde de lei, cu 260% mai mare comparativ cu cel din anul anterior, conform rezultatelor financiare neauditate transmisei Bursei de Valori București. 8% ar însemna încă 168,2 milioane de euro care s-ar cuveni foștilor angajați Petrom din dividende. La ultimul termen din data de 16 ianuarie la Înalta Curte de Casație și Justiție, judecătorii au decis să amâne din nou cauza până la data de 13 martie 2023. Totuși, încheierea de ședință arată clar că executarea se face la Curtea de Apel în baza cererilor de aplicare a penalităților și de fixare a sumelor definitive. Reamintim că foștii angajați au câștigat definitiv procesul urmare a deciziei numărul 2370 din 2019, pronunțată de Înalta Curte de Casație și Justiție în dosarul 1442 din 2015. Totodată, prin decizia menționată, cei care au dat în judecată Guvernul României au dreptul la penalități de 1000 de lei pe zi de întârziere de la data pronunțării și până la executarea obligației. Astfel, foștii angajați ai Petrom S.A., care au dat în judecată Guvernul României în cadrul dosarului 1442 din 2015, au dreptul la penalități în cuantum de 1095 de lei până la acest moment, urmând să curgă în continuare penalități pentru fiecare zi în care Guvernul României refuză să emită o hotărâre de guvern. Instanța Supremă a considerat faptul că Guvernul României a stat o perioadă foarte lungă de timp în pasivitate și că trebuie impus un mecanism de constrângere pentru ca acesta să-și îndeplinească obligațiile legale. Detaliile acestui proces le explică Elisei Crăciun, administrator la Petroactive Investments. În esență, sunt 75.000 de oameni care au dreptul în total la 8% din Petrom. Guvernul nu și-a îndeplinit obligația asumată prin lege. Din ăștia 75.000 de oameni sunt 23.000 care au dat în judecată guvernul, au câștigat la Înalta Curte în 2019, iar la Înalta Curte, constatând la acel moment culpa guvernului, ei trebuiau să pună în aplicare legea din 2004, de când au privatizat Petrom, când au dat acțiunile la OMV, trebuia să le dea și oamenilor. Observăm tendința asta să le dăm altora și pe ai noștri să-i uităm. Nu au făcut asta. Înalta Curte a constatat culpa și a aplicat penalități de 1000 de lei pe zi de întârziere. Asta înseamnă 1000 de lei pentru fiecare om din cei 23.000 pentru fiecare zi de întârziere. Au trecut mai bine de 1300 de zile, da? Sunt multe miliarde de euro care s-au adunat. Noi am început o executare silită, reprezentăm la momentul ăsta peste 8.000 de oameni din cei care au fost în instanță în 2019 împotriva guvernului și am deschis 8.000 de dosare de executare silită. Judecătorii, când s-au văzut puși în fața unei decizii de miliarde de euro, au fugit toți, da? Toată judecătoria sectorului 1, după ce în primele zile au dat soluții legale, au încuvințat executările silite, s-au răzgândit, au zis stați așa că nu e așa. Noi am ridicat această problemă la Înalta Curte, care ar trebui astăzi să dea o hotărâre prealabilă, să poată să lămurească calea de executare. Că este executorie hotărârea în alte curți, asta este în afară de orice discuție. Este o hotărâre definitivă, clară, dată în 2019 și trebuie executată. Ar fi trebuit executată în mai puțin de un an de zile, guvernul ar fi trebuit să se autoexecute, ori să-și îndeplinească obligația, ori să plătească penalitățile alea. N-a făcut-o pentru că probabil că nu recunoaște obligațiile pe care le are conform Convenției, articolul 6 din Convenția Europeană a Drepturilor Omului, da? Și nu recunoaște probabil nici statul de drept. Guvernul s-a apărat, spunând, dom'le, noi nu avem nicio treabă cu statul român. A spus în instanță, dom'le, dar sunteți guvernul Bulgariei sau al Japoniei.
După care au spus, stați un pic, că noi de fapt n-am înțeles hotărârea instanței. Păi n-avea, domnule, decât 2 rânduri, cam cât citim de fapt. Primul rând? Da. Și adică lucruri care nu sunt serioase de fapt și care arată una peste alta un dispreț față de drepturile oamenilor apărate de Constituție și intrate în circuitul civil. Așteptăm astăzi în Alta Curte să dea o soluție prealabilă și să putem să continuăm executarea silită împotriva guvernului. L-am invitat la negocieri, am scris scrisori, am încercat pe toate căile legale să discutăm cu guvernul. Nu mă refer la factorul politic, pentru că în toți anii ăștia au trecut toate partidele politice pe acolo. Mă refer însă la administrație, care este evident că nu face nimic. Toată lumea se ascunde, toată lumea încearcă să scape de o vină. Pe guvern nu l-a obligat nimeni să nu dea o hotărâre, da? Putea să o dea a doua zi. Era o pagină pe care trebuia să o scrie, da? E cea mai scumpă pagină probabil din istoria României, dacă nu din istoria Europei. Din punctul nostru de vedere, aveau de ales între dreptate și bani. Și a fost greu Iar am pus de multe întrebarea asta. Noi, cât de mult, cât de mare trebuie să fie suma, astfel încât chiar și în Alta Curte să se îndoaie în fața legii, să zică legea nu mai e chiar așa, hai să o facem un pic mai fluidă, să plătim mai puțin bani. În realitate nu plătim mai puțin bani, încălcăm statul de drept, da? Și lucru care o să ne coste în viitor mai multe miliarde, pentru că odată ce dai voie ca lucrurile astea să se întâmple, ele nu sunt unicat, ele se vor repeta, da? Probabil că o să devină un model de afaceri să iei penalități de sute de milioane de euro la statul român, pentru că dacă nu răspunde nimeni, da? De ce să nu plătească banii ăștia? Numai anul trecut, guvernul a încasat deja de la Petrom contribuții de peste 4 miliarde de euro și probabil anul ăsta, pentru anul trecut, va încasa profit de aproximativ 1 miliard de euro plus, în care includem și impozite și taxe. Da? Deci sunt 5 miliarde de euro încasați de guvern. Dacă facem o extrapolare la 20 de ani, da, asta înseamnă 100 de miliarde de euro. Probabil că îi convine să plătească câteva miliarde, da? Și să rămână cu vaca asta de mulți. Da. Însă asta e o problemă economică, da? E pur și simplu o problemă economică. Rămâne întrebarea ce facem noi cu justiția. Dă în Alta Curte hotărâri, nu se respectă, toată lumea fuge. Dacă astăzi pronunță o sentință penală, da, omul ăla care este vizat, ce ar trebui să facă? Să se supună sentinței sau să nu se supună? Da? Pentru că ce face guvernul e un exemplu pentru toată lumea. Da? Dacă guvernul își permite să ignore hotărârile înaltei curți, înseamnă că orice om din țara asta, că legea e la fel pentru toată lumea, ar trebui să facă la fel. Da? Hai să nu mai respectăm justiția, dacă tot e guvernul care ne dă exemplul ăsta. Foștii angajați Petrom au așteptat cu nerăbdare rezultatul instanțelor de judecată pentru a-și putea dobândi drepturile pe care statul le încasează de la Petrom negreșit an de an. Suma totală reprezintă aproape o treime din bugetul de pensii din România. Cineva mi-a zis zilele trecute, doamne, suma e prea mare. E 30% din bugetul de pensii. Da. E o sumă foarte mare. Da. Problema este ce ne facem dacă se repetă. Că de dat e lege, trebuie, da? E o hotărâre judecătorească, trebuie îndeplinit. Dar dacă se repetă, ce facem? Facem și data viitoare la fel, altă sumă mare, alt buget de pensii? Sau schimbăm ceva mai profund în abordarea pe care o avem față de Constituție? La Înalta Curte sunt cei mai buni judecători pe care îi are țara asta și în delegarea asta de drept sunt 12 judecători care trebuie să iau o decizie. Nu cred că factorul politic va influența această decizie în mod semnificativ și credem că legea o să fie, de fapt, pusă în aplicare și respectată. Pentru noi e foarte clară. Dar oricare va fi decizia în Alta Curte, va trebui să o respectăm. Ce spune astăzi în Alta Curte? Spune, doamne, faceți executare pe dreptul comun sau pe contencios, adică ne dă calea finală de executare și noi pe ea mergem. Am încredere că vor da soluții legale și asta au cerut
peste 2000 de oameni care au trimis petiții către Înalta Curte. Dați soluție legală. Din cei 75.000 de angajați Petrom care ar trebui să beneficieze de aceste drepturi, câteva sute de persoane bat drumul către instanțele din capitală din celălalt capăt al țării. Este și cazul lui Ioan Mocanu, fost lider de sindicat în Petrom la Suplacul de Barcău, în județul Bihor. Sunt fostul lider de sindicat de la Suplac, am fost implicat în aceste procese de la început prin Asociația Salariaților pentru apărarea drepturilor foștilor și actualilor angajați, împreună cu avocații de la Craiova, împreună cu avocații care au reprezentat cei 23.000 de oameni care au fost în procesele pentru PAS, pentru acțiuni, pentru că au fost mai multe procese, unele câștigate, unele sunt în derulare și acel proces câștigat în 2019. Sigur, vinovate sunt guvernele din 2004 și până în prezent, nu numai guvernele care s-au perindat după câștigarea procesului, pentru că în 2004, la privatizarea Petrom, când 30% din Petrom a fost dat OMV, 8% din acțiuni trebuia date în acel moment angajaților Petrom, când era încă 70% a statului român. Nu s-au dat. Ulterior a fost acea creștere de capital la 51%, făcută de OMV, adică niște bani luați dintr-un buzunar și băgați în alt buzunar tot la ei. Pentru că creșterea de capital n-a însemnat că banii s-au dus către guvernul României. Nici atunci n-au catadixit să dea acel 8%, în momentul în care OMV a devenit majoritar, să dea acel 8% angajaților, celor 75.000 de români, care, deși legea îi obliga să aveau dreptul prin lege să primească cei 8%, nu i-au primit. Ulterior, guvernele care s-au perindat au mai înstrăinat încă 20, ba chiar 30% din acțiunile Petrom, prin fondul proprietatea, prin alte privatizări sau listări de acțiuni. În sfârșit, statul român în acest moment, în câte știu, mai are 20% și angajații Petrom nu și-au primit nici în acest moment drepturile. Sperăm ca Înalta Curte astăzi să ia o decizie care, în sfârșit, după atâția ani, să facă dreptate celor 75.000 de angajați din Petrom, care o parte sunt morți pentru că au lucrat în condiții toxice, măcar urmașilor să se bucure de acel drept la acțiuni. Sigur, cei care au câștigat procesul în 2019 au dreptul și la acele penalități. Cele 8.000 de persoane care s-au înscris la Petroactive. Am găsit un om care ne-a sprijinit, pentru că niciunul dintre noi nu eram în stare separat să executăm acel rezultat al procesului. Sigur, cu domnul Elisei Crăciun am reușit, dar s-a potignit, s-a împotmolit în frica judecătorilor de a mai da decizii de executare a statului român. Sperăm ca astăzi în Alta Curte să ia o decizie care să ne ajute și în sfârșit să ne intrăm în drepturile pe care le avem. Mă numesc Ciucan George, am fost directorul adjunct al Direcției Control și Legislație în Petrom, ulterior OMV, și vreau să se respecte legile țării. La manifestul față de respectarea statului de drept a luat parte și jurnalistul Oreste Teodorescu, care deplânge faptul că după ce aproape 5 milioane de români au luat drumul străinătății, statul român încă nu face nimic pentru respectarea drepturilor celor care au mai rămas în țară. Noi aici ne-am solidarizat din perspectivă jurnalistică cu niște bieți români care au niște drepturi fundamentale garantate de Constituție. 75.000 de angajați Petrom au avut dreptul, când s-a privatizat Petromul, la acțiuni. 24.000 dintre ei doar s-au și îndreptat cu acțiuni în instanță pentru a-și primi drepturile. 8.000 dintre ei au și câștigat decizii definitive și irrevocabile și sunt puși în fața unui fapt incredibil, paradoxal. Noi știm din Constituție că nimeni nu este mai presus de lege, iar statul nu este o abstracțiune. Statul este o sumă de oameni care reprezintă interesele cetățeanului. Acum vedem și noi ce s-a întâmplat cu privatizarea Petrom. Vedem cum agenții ai statului român, agenți guvernamentali, din ANAF, din ministere, parcă ar lucra pentru guverne străine. Vedem că statul austriac
ne mai discutând acum în ce condiții o companie atât de mică cum era OMV a putut să pună mâna pe activele uneia dintre cele mai mari companii petroliere din sud-estul Europei. S-a vorbit despre asta, dar vedem că și astăzi există privilegii pentru entități din afara României. Se încasează sume fabuloase de bani pe teritoriul României care sunt exportate și capitalizate de alte entități private sau de stat, iar cetățeanul român, ca întotdeauna în țara asta ticăloasă, din păcate, rămâne nu numai cu buza umflată și cu un gust amar, dar este cinic să constați cum cineva așteaptă ca oamenii să moară, să dispară, să emigreze, să fugă, ca în vremurile alea troschiste îngrozitoare, iar cineva din statul român să nu răspundă niciodată pentru încălcarea flagrantă a legii. Nu știu dacă presa mainstream, televiziunile sunt interesate de acest subiect, deși ar trebui să fie parte din reportajele noastre pe care le-am tot făcut legate de această speță și pe care le-am tradus în limbi de circulație internațională, stârnesc mai mult interes în alte capitale europene. Intrăm în corespondență cu colegii de noștri de brează din presa de investigație, din Austria, din Ungaria, din Israel, din Statele Unite. Toți se miră de faptul că, deși pretindem că suntem un stat puternic aici în avangarda NATO, un stat din Uniunea Europeană, fără să fim însă primiți în Schengen, vedeți că noi întotdeauna, ne manifestându-ne și necerându-ne drepturile și tot așteptând cumva pronia cerească să ne facă dreptate, parcă am ieșit din orice calcul interesant. Sprijinim și e foarte bine că o facem cu voluptate și cu deschidere Ucraina, oricine are nevoie de expertiza și implicarea statului român, dar din nefericire proprii noștri cetățeni sunt lăsați de izbeliște. Probabil că justiția, fiind ceva imanent și ceva care tranșede până la urmă micile meschinării umane, se va înfăptui, dar oare cine va mai beneficia? Pentru că noi constatăm statistic, din cei 75.000 de angajați cu drepturi de a avea acțiuni după privatizarea Petrom, vreo 10-15% s-au stins în condiții mizerabile. Oare chiar să stăm cu toții pasivi și să urmărim cum ne diluăm așa și ne cuprinde disoluția pe toți, sau ar trebui cumva să ne solidarizăm și să manifestăm mai mult, chiar dacă nu e un interes concret al nostru, pentru că doar așa, împreună, uniți, putem să schimbăm ceva. Acești oameni necăjiți nu și-au pierdut speranța. Sper ca Înalta Curte de Casație și Justiție să își facă rolul pentru care există ca această instituție și până la urmă să triumfe nu altceva decât dreptatea.